Deci, Miaunică e șmecher. Și pentru că e șmecher, există meme-uri și iceberg-uri despre ele. Așa că... Miaunică Lasagna. Miaunică Lasagna este un video popular din 2020 lansat de Miaunică e șmecher Studios. 500 subs. Vă mulțumesc foarte tare pentru 500 subscriberi. Hoarta de fani Ganicus. Această intrare se referă la reacționez la pe Minecraft cu golanii. Sute de fani Ganicus au venit cu torțe și furci în mână pentru că am dat hit la melodie. Și eu sunt fan Ganicus. Dați proof. Andrei 2011. Andrei 2011 este contul meu primar. Miaunică e șmecher. Miaunică șmecher este o cumă populară despre Miaunică. Și știu că se scrie cu KH, dar na. Ok, până acum totul a fost prost. Toată lumea a știut totul. Dar aia a fost doar începutul, pentru că o să urmeze 5 minute de iceberg. Webcam. A fost unul dintre primele videoclipuri ale mele. Among Us. Among Us a fost o serie în care mă jucam Among Us. Făgăraș. O mare meme pe acest canal a început pe 27 noiembrie, când am făcut primul video cu Făgăraș, numit Făgăraș de căcat, iar după 10 luni am făcut al doilea video în serie, Făgăraș are gust de p***. Al treilea video o să vină pe 1 decembrie 2021. Rickroll Lasagna. Pe 1 aprilie am postat un video numit Miaunică Lasagna pe 4 și a fost un Rickroll. Miaunică e șmecher Studios. Este al treilea cont oficial al meu, neștiut de fani. Adică știu, dar nu prea. Miaunică Lasagna 2 de motivare. Cu cât mai multe Miaunică Lasagna fac, cu atât mai mult îmi scade abilitatea de a cânta. Așa că nu o să mai fac un Miaunică Lasagna, pentru că nu pot să bat calitatea primului video. Făgăraș are gust de început pântuit. Deci în timp ce editam, Făgăraș are gust de când dădeam la început de video și simțeam o senzație că sunt urmărit și nesigur. Reacție la Gani Gani. Deci eu chiar am făcut video cu reacție la Gani Gani, dar nu mă auzeam pe filmare, așa că nu l-am postat. Adică l-am. Găsești link în descriere la video. 9/11/2017. L-am luat pe pisica neștiută de fani Miaunel pe data aia. Miaunel. Miaunel a fost primul pisoi al meu. Mi-amintesc exact momentul când a trebuit să luăm, am ales pe puiul din stânga. Și vreau să iau pe 2, că ne-a dat 2 opțiuni, dar am luat pe ăla din stânga și l-am numit Miaunel. Cadă clipitoare. Primul video al meu. Am aplicat un efect de Q de 2 milioane și jumătate și se vedea epileptic. Făgăraș are gust de necenzurat. Cuvântul este cenzurat pentru că cenzura e vedeți pe ecran. Miaunică Unsolved. Miaunică Unsolved este show-ul pe care îl vizionați acum. 16 august 2037. Această dată este fix data când Miaunică o să moară. Ok, sper că v-a plăcut acest video despre iceberg-ul Miaunică. Așa că